Și Biblia îmi spune astăzi, o să întâlniți proroci, o să întâlniți profeții care nu se împlinesc. Eu am 10, îmi pare rău să vă spun. Am 10 de profeții care nu s-au împlinit și nu se vor împlini niciodată. Că oamenii prin care le-am avut nu au vegheat în ziua aceea sau au vorbit de la ei sau în cel mai rău caz au vorbit de la diavol. O să vă spun astăzi cu multă responsabilitate, știu că sunt filmat și mi-asum ceea ce spun. Sunt rari oamenii care cu adevărat vorbesc din partea lui Dumnezeu. Și dacă numeri 5 din 100 să te bucuri. De aceea vă rog în numele Domnului, nu mai sunați prorocii. Vă rog în numele Domnului, nu mai bombardați cu mesaje și nici cu Western Union și nici cu MoneyGram. Vă rog în numele Domnului. Pentru că în acest fel vă încurcați. Și mulți dintre dumneavoastră s-ar putea, atenție, nu vă jignesc, nu zic că așa e, s-ar putea să nu pui mâna pe Biblie deloc, dar numai proroci și telefoane. M-a sunat cineva într-o zi, m-a scris pe Facebook, frate Cristi, dăm numărul la un proroc. Și Duhul Domnului îmi spune, întreabă-l cum stă cu citirea Bibliei. Și am zis să am un număr de la un proroc, e format din 5 cifre. B-I-B-L-I-A, 6 cifre. Zic, cum stai cu asta? Dar n-am timp de așa ceva, frate Cristi. Dăm numărul la un proroc, am o cauză. O altă soră spunea un frate proroc din America, l-o suna pe proroc și numai s-auzea valurile mării. Ea era la mare pe plajă, dar vrea un mesaj de la Domnul. Iubiții mei, vă rog în numele Domnului pe care îl slujesc să nu ne jucăm cu Dumnezeu.